Salutare și bine ați venit la o nouă promovare a lui Sofruki Bro. Nu știu dacă pronunț bine, dar normal cheamă Rare și m-am întâlnit cu el pe serverul MKP. Are și el 16 abonați. Hai să-l ajutăm să strângă 40-50 de abonați. Face episoade foarte mișto. Uite, Minecraft, lumea minunată, nu, lumea lui Bro. Hai să uităm la asta, episodul 1. Merge netul cam prost, dar hai. Merge netul ăsta cam prost, dar nu e niciun bai. Nu e bai. Nu ne uităm la tot. Și așa tăcem. Survival. Și am pus un coment. Și cam atât a fost cu acest episod, cu această promovare. Vă uitați voi la videoclipuri. Câte videoclipuri are? 9 videoclipuri. Deci vă uitați voi. Și asta a fost tot. Nu uitați să apăsați butonul lui de like și mie. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!